lumea, bun venit la un nou episod de Minecraft alături de Dia. Am construit și o căsuță și vreau să vă arăt ce am făcut noi. Foarte harnici am fost, pot să spun. Uite, de un porc. Da, am o textură nouă, deși nu o să mai joc cu ea, că nu-mi place deloc. Am adus aici niște animăluțe. Ce frumoase sunt. Avem de toate, numai porci nu avem, pentru că nu avem morcovi. Îți vine să le omori. Și nici iepuri nu avem. Dia, îmi vine să le omor. Lasă-le. Da, îmi vine să le omor. Eu vreau oțele. Fac colecție de ouă. Dia, ia-l și pe asta. Stai. Stai, mă, oprește-te. Tu ce ai în mână de te urmăresc vacile? Nimic. Ce faci, le hrănești? Nu, nici n-am în mână. Mie mi-arată că ai în mână din ăla. Gata. Hai, de ouă. Gata. Îl spărsești. Da, de capul tău. Hei! N-am o găină pe cap, nu? Nu. Nu cred. Ok. Ce urma de căsuța mea? Trebuie să fac de culoare portocalie. Săritura aia nu mersă. Așa. Trebuie ăsta, ăsta și ăștia. Dacă mai ai nevoie de flori galbene, mai am eu. Eram sigur. Dar roșii nu-ți mai dau. Păi de roșii n-am nevoie, am nevoie de galbene. Bine, stai că ți-l aduc eu. Așa, și ușor, ușor facem și noi un covoraș frumos. Uite, cu steluțe. De câte ai nevoie? Multe. Nu, îți vor ajunge. Cred că da. Trebuie să mai fac Păi niște mai culoare trebuie să roșie. spui de câte covorașe ai nevoie. Nu stau acum să le număr. Hai. Vezi că stai pe pressure plate. Mai mult de 9 mers să-ți mai culeg. Păi stai că mi se fac toate ăștia. Stai că mi-ajung. A, 12 ți ajung, da. O să-ți ajungă. 12 cred că ți ajung. Nu ajung. A, nu. Rămân cu una în plus. Dia, vrei un covor? Da. De care? Am portocaliu. Portocaliu. Hei, îmi datorez niște lână. Au, lasă-mă să o iau. Ei. Asta nu mai au. Deși nu-ți datora în lână, îți datora în culoare. Mai vrei culoare? Cred că mă am. Nu vreau culoare. Îmi datorai lână că mi-ai luat din chest. Păi și-ți dădui mai mult. Ia culoarea asta galbenă, cu oricum n-am ce să fac cu ea. Închide și tu și atrage ușa după tine, Dia. Eu sau tu? Ok. Am nevoie de lemn alb ca să fac aici jos. Ia uite-mă. Ce-a făcut cumva ui tu? Culeg eu acum. Pe care ai făcut. Culege-l, că eu nu știu care a făcut și care nu. Asta să ne deosebesc. Bravo. Ok, am nevoie de ăsta. De mult. Perfect. Asta n-ai făcut. Gata, l-am luat. Vreau să fac o... Bravo.
Dia eu lucrez la subsol, poate nu v-am zis, eu vreau să fac un subsol. Și o să mă bucur când o să fie gata, că o să pot să îmi iau fermele mele proprii. Ca să nu stau toată ziua acolo. E și un pic departe de mine și de căsuța mea, mai bine mi fac eu. Nu, Dia? Miște ce aici. Ok, a ajuns unde trebuie. Eu trebuie să merg la tăiat. Cred că subsolul o să-mi fac și eu de ultima oară, acum vreau să-mi fac un etaj. O să vrei să te ajut? Nu, îți cer ajutor dacă am nevoie. Ok. Wow. Da, și cam asta o să fac eu, cred că încă un episod. Dar nu cred că o să termin într-un episod toată asta. Ușor. Așa. Bine, că nu o să fac numai asta în episoade. O să mai mergem și la minat. Ai vrea să nu fac un singur lucru tot episodul, că după aceea nu mai văd farmecul. Doar să fac asta un episod întreg, nu prea e ok. Mai bine, într-un episod mai mergem și puțin la minat, mai luăm și niște lemn. Facem mai multe, să nu ne plictisim. Eu zic că așa e cel mai bine, nu, Dia? Da. Ok, acum am nevoie. Scările mele parcă ar fi acadele. Păi chiar sunt acadele. Eu? Da. Ce-ți mai chiar? Aproape totul e făcut din dulciuri. Dia, mie îmi plac dulciurile. Te sper dacă îți mănânc casa. Nu! Pare dulce. Deci nu te superi. Nu o mânca. Păi de ce? Dar pare dulce. Iar dacă vii la mine, arăt de parcă ar fi în închisoare. A, se duseră. Erau liane în jos. Eram în închisoare. Da, da, da. Așa. Haide, mai zici tu ceva. Ce mai faci tu? Ce mai zici tu? Tai lemn, iar lemnul arată în mijloc ca un fel de căsuță. Ce? Arată în mijloc ca un fel de căsuță. Șmecher. Uite-te la un lemn neprelucrat când îl tai. Da, tu știi că fac... Lasă. Făcuse o greșeală? Făcusem, da. Hai, las. Ce făcusei? Nimic. Așa. Niște piatră mai am. Mă aveam chiar la mine piatră. Așa. Punem răduții aici. Asta aici. Din ce se face ghiveci? O, din... uite că nu vine acum în minte. Cărămidă? Da, mă gândeam la ăla de cărămidă. Bloc de cărămidă? Las. Îți dai tu seama singură. Dacă reușim să ne facem un ghiveci, ne punem răduți. Adică spui că eu nu o să mai țin textura asta. Bine. Nu-mi place. Acum nu ce să fac episodul cu ea. Ok.
Uite, am și torțe la mine, ce mișto. Ia-te, n-ai de tăia lemn. Nu, n-am nici măcar un steag. Păi, Pentru că am doar 38 de bucăți neprelucrate. 39 cu cea care o prelucrai din greșeală. ce îmi prelucrează lemnul din greșeală. Bun, episodul ăsta nu prea știu când o să apară, dar când o să apară eu zic că o să fie super. Eu de-abia m-am sculat, ea cred că s-a sculat de mai de mult. De la 9. Ea e o matinală. Atât de matinală că uneori în weekend mă scol pe la 1. Da. La ce trebuie... E subsolul. Păi de așa fac roșii de piatră. Dar știi ceva? Cred că tot o să-mi pun aici niște chesturi. Cade. Nu trebuie să mergem la mina după Diamond, că ai vrea să-mi fac un portal de Nether. După Diamond, pentru portal. Păi nu vreau să fac cu cofrag. Din ăla. Durează mult. Știi și tu asta. Da. Bun, cred că aici o să-mi fac o cameră de chesturi și o să mai fac alte camere. O să fie o întreagă nebuneală pe aici. Gata, în sfârșit steag. Acum fugi acasă. Da, și tu hai la culcare că e noapte. Nu pot. De ce? Nu sunt acasă. Ba, ești! Ba nu, sunt sub casă. Ok. Mamă, e perfect așa. Nu pot, acum lucrează și tu la casă. Mamă, ce frumos arată. Eu am nevoie de glowstone. Du-te Nether și am și mie. Nici gând! De ce? Oare de ce? Că nu vreau, că nu-mi place? Nu-ți place Nether? Da. Atunci o să fac de acolo XP. Dacă nu o să fii tu cu grămada. Trebuie să merg în casă cu sămânță. De ea se făcură 13 minute. Hai să închidem episodul aici. Da. Că nu mai are rost să mai stăm încă 2 minute. 1 minut și ceva cât. Bun, mulțumim pentru atenția acordată. O să venim, cred că astăzi o să facem și al 3-lea episod. Nu știu, să vedem când îl postez. Mai vorbim de chestiile astea. Bine, eu sunt Avi. Eu sunt Dia. Și mulțumim pentru atenția acordată. Nu uitați să dați like, subscribe, share, tot ce știți voi. Pa! Pa!